Bună dimineața, bine ați venit la Ora Exact în Sport, sunt Cristian Pintea. I-am ascultat pe Dănuț Lupu și pe Miodrag Belodedici vorbind, sigur, despre ceea ce se întâmplă în fotbal, dar nu putem să nu trecem rapid către subiectul care arde în această perioadă, și anume faptul că Simona Halep a fost depistată pozitiv la un test antidoping cu o substanță interzisă și a fost, iată, suspendată temporar din tenis. Vorbim despre acest subiect și nu numai, alături de invitații mei, Liviu Ganea, bună dimineața, Cristian Gheorghe, bună dimineața, mulțumesc pentru prezența în studio. Cristian este fondatorul primei școli de marketing sportiv din România, dacă nu mă înșel, și iată că poate și această situație a Simonei Halep un pic către marketingul acesta să încerce cumva să-și, nu știu, să nu-și păteze imaginea în totalitate, să încerce cumva să iasă din acest scandal în care a ajuns, dar cum putem să ne gândim că a ajuns în această situație? Unii vorbesc despre coincidență, alții spun că nu, că acest lucru este clar. Voi ști foarte bine ce ei, ce nu ei în aceste condiții. Vorbeam mai devreme, cred că încă din start eu aș fi făcut un video. Nu aș fi mers pe acel comunicat rece text pe care oamenii doar îl citesc. Oamenii vor să-ți vadă ochii, să-ți vadă mimica, să vadă mai mult în tine decât un mesaj scris. Doi, cred că are nevoie de o celulă de criză, sper să o aibă, pentru că aici sunt două componente, una internațională, unde a activat la nivel de top, și una locală, unde noi toți suntem cumva șocați, dar în același timp este logic, o iubim, este campioana noastră, lucrurile nu se vor schimba foarte mult pentru noi la nivel național. E tot numărul 1 va rămâne pentru noi. Dar realitatea este că la nivel internațional, în mod cert, un astfel de moment este greu, foarte greu de contracarat, în primul rând, pentru că, iarăși discutam mai devreme, peste 30 de ani, oamenii nu mai au răbdare să asculte poveste. Nu vor să mai audă sau nici nu au timpul efectiv să vadă ce s-a întâmplat exact acolo. Iar în plus, vorbim de un sport unde trebuie să ai un staff bine plătit, trebuie să ai o echipă de top și astfel de momente sunt taxate destul de dur de oricine. Deci urmează o perioadă foarte grea pentru ea, o perioadă în care va lupta pe două fronturi. Unul, din nou, pe partea asta locală, pe partea națională, unde este extrem de iubită, și pe parte globală, unde acolo, repet, oamenii nu știu cât de multă răbdare mai au să asculte povestea ei sau ce s-a întâmplat, cum a apărut acest incident, de unde a apărut. Este în fața un moment foarte, foarte greu. Liviu, surprins de această veste că Simona Halep este suspendată practic în acest moment pentru o substanță interzisă, deși vorbeam aici, a făcut peste 53 de teste în ultimii ani, iată, acum nu l-a mai trecut pe acesta. 56 de teste care între 2018 și 2020 am citit, deci clar că teste au fost foarte multe și cred că dacă această substanță, din ce observ eu, ar fi fost administrată mai de mult, să spunem acum câțiva ani, deci probabil ar fi picat mai de mult aceste teste. Deci clar că a fost o situație recentă ceea ce s-a întâmplat, dar e foarte important ceea ce se va întâmpla în perioada următoare, cum va reuși să comunice ea, practic, cu restul lumii, cu ceea ce s-a întâmplat afară, pentru că acolo e foarte important ca această imagine să nu rămână așa, știi, cu acest ultim test care s-a făcut și care a ieșit pozitiv. Adică sper să beneficieze de toate pârghile, nu știu, chiar să se ajungă poate și la TAS. Am înțeles că există posibilitatea de a se judeca acolo și de a reuși, practic, să spele această ultimă imagine, pentru că ea nu cred că merită așa ceva, Simona Halep. Totuși, în atâția ani și când a câștigat toate acele turnee importante, nu a fost dopată și nu a avut aceste probleme. Ne-am întors la Ora Exact în Sport. Până să mergem la site-ul sport.ro, sigur vorbeam despre această școală de marketing sportiv, Sports Business Academy, și voiam să te întreb mai multe despre această academie, ce înseamnă și cu ce ne ajută, practic, sau cu ce ajută pe sportivi în general. Mulțumesc în primul rând pentru invitație și întrebare. Anul ăsta aniversăm 8 ani de când muncim și încercăm cumva să schimbăm în România partea asta de ceea ce înseamnă informație legată de marketing sportiv, management sportiv, social media în sport. Propriu zis, înveți de la oameni din practică ce ai de făcut, cum ai de făcut, studii de caz din viața reală. Am avut cele mai mari proiecte din România.
Anul ăsta avem invitați din La Liga, de la Manchester City, de la companii care lucrează cu Federația Engleză de Fotbal sau cu cluburi din Premier League, adică oameni care pur și simplu day-to-day asta fac. Parte de marketing sportiv, management sportiv, project management. Și asta încercăm și noi să îmbunătățim în România, cu rezultate, zic eu, destul de bune, pentru că deja după 8 ani de zile avem mulți cursanți care, unii au deschis școli de fotbal, alții de handbal, alții de basket. Este o chestiune care ne animă să mergem mai departe, propriu zis, pentru că dacă ne uităm overall asupra ceea ce înseamnă industria sportivă din România, lucrurile nu sunt așa pozitive. Bine, vorbești de invitați care vor veni, dar am înțeles că au fost câțiva invitați speciali și în edițiile trecute, nu? L-am avut pe Zambrota, anul trecut Ravanelli, adică avem, cred că, o pleadă mare de campioni mondiali și naționali pe diverse sporturi, de la Ana Maria Brânză, Mihai Leu, a fost și Cătălin Moroșan. Am încercat cumva să aducem, pe de-o parte, eroi din sport, oamenii în jurul cărora se construiește tot ceea ce înseamnă industrie, și oamenii care sunt în spatele butoanelor, cei care propriu-zis construiesc. Și cam asta se întâmplă. Se întâmplă deja de 8 ani, exact cum îți povesteam, cam 8 săptămâni. Este destul de obositor, pentru că să fii miercuri seara undeva, acum suntem doar pe Zoom, înainte eram la ASE, să terminam undeva la 10:30, închideam ASE-ul noi. Este destul de obositor. Dar am reușit să construim o comunitate faină, de oameni care aspiră la mai mult, în primul rând, ambițioși și care sunt puși pe fapte. În ultimul timp asta a fost, de fapt, cele 3 cuvinte, puși pe fapte. Oameni care nu vin doar citesc sau își iau diploma, România e nebunită după diplome, apropo. Toți cursanții noștri, în general, vin să schimbe lucruri pe care ei le fac deja, vin să îmbunătățească și dacă după 8 ani nu am renunțat, ăsta este motivul principal pentru care nu am renunțat, pentru că oamenii care ajung pe la noi, ulterior, chiar au rezultate. E clar că e un lucru pe care ar trebui să-l facă oricine e în sport și care vrea să se dezvolte pe această structură, să spunem, pe acest segment. Deocamdată, puși pe fapte sunt și colegii noștri la site-ul sport.ro. Ana Maria Popescu ne așteaptă cu cele mai interesante știri de pe site. Bună dimineața, Ana! Bună dimineața! Cele mai interesante sunt, desigur, cele despre Simona Halep, pentru că este subiectul momentului. Patrick Mouratoglou a fost întrebat despre situația Simonei Halep din moment ce este antrenorul ei, însă a avut un răspuns destul de interesant. A spus: pentru moment nu comentez. Asta înseamnă că probabil în scurt timp va urma și o reacție din partea lui Patrick Mouratoglou. Asta după ce s-a și scris și au existat voci care au spus că sunt șanse mari ca cei din staff să fie avut o legătură cu ceea ce i s-a întâmplat Simonei după ce a fost depistată pozitiv cu o substanță care nu este legală. Mulțumitor acest răspuns din partea lui Mouratoglou. Poate ar trebui să ne așteptăm la mai mult din partea lui, în vedere că e antrenorul Simonei și se ocupă de absolut tot ce face Simona. E răspunzător atât el cât și stafful unei explicații, dar eu cred că deocamdată cântărește foarte bine, știi, orice declarație, pentru că în astfel de momente trebuie să ai răbdare și trebuie să fii foarte atent. În fiecare pas pe care îl faci sau fiecare declarație cum faci tu sau cineva din stafful tău sunt foarte importante în momentul ăsta și eu cred că încă mai așteaptă un pic până să dea o declarație mai lungă, mai elaborată. Cred că e foarte atent în momentele astea și mai așteaptă. E bine că Patrick Mouratoglou ține un pic lucrurile, să spunem, poate nu sub control, dar nici nu vrea să spună prea multe, sau ar fi trebuit totuși să iasă să ne dea mai multe detalii? Cred că suntem la un nivel foarte ridicat. Vorbim de oameni care au, la rândul lor, specialiști în spate și este foarte devreme să te apuci să comentezi, să dai, adică ok, ca nivel de media, de presă, de pentru publicul larg, ne-am dorit să spună ceva, să aflăm mai multe. Dar având în vedere că discutăm de o strategie pe care Simona urmează să o adopte în această situație și să se pregătească de un război, în primul rând, pentru ea, pentru imagine, pentru toată cariera ei, este într-un moment în care a intrat pe safe mode. Cu certitudine nici el nu prea avea ce să zică în față. Adică dacă funcționează ca o echipă, nu te apuci să faci comentarii în plus, în minus. Este un moment în care pur și simplu cred că se stabilește strategia pentru ce urmează să se întâmple. Vom vedea dacă vor rămâne împreună sau nu. Cert este că el este un brand global atunci când discutăm de tenis. Chiar, iarăși, discutam, sunt deja 2 echipe
trebuie să lucreze pentru fiecare, pentru că ambii vor ieși prost de aici. Oricât de mult am discutat, este echipa Simonei, el reprezintă echipa Simonei, iar Simona este sportivul care a fost identificată cu acea substanță. Ambii vor ieși prost de aici, pentru că atunci când ești la acel nivel, nu ai voie să fii într-o astfel de situație. Cred că vor funcționa ca o echipă, sper să funcționeze ca o echipă, pentru că dacă nu vor funcționa ca o echipă, cineva va ieși și mai prost decât ceea ce avem astăzi. Acum depinde dacă cineva vrea să se scoată mai bine decât celălalt. Ar putea apărea așa un conflict între cele De două preferat ar fi să nu existe așa ceva, niciun conflict și să conlucreze, să fie o echipă, pentru că în momentele astea așa ar trebui să fie cel puțin și sperăm să fie așa până la sfârșit. Bun. Ana, ce ar trebui să mai citim pe site-ul sport.ro? Patrick Muratoglu nu a reacționat, însă a venit o reacție neașteptată din partea Soranei, care a transmis un mesaj Simonei. A spus: nu suntem cele mai bune prietene, însă o cunosc foarte bine pe Simona și cred cu tărie că nu a consumat cu bună știință vreo substanță interzisă. A spus că speră ca Simona să lupte pentru sportul pe care amândouă îl iubesc, pentru că tenisul mai ales este un sport de fair play. Iar ea a avut un mesaj de încurajare, Sorana, pentru Simona. A fost un mesaj neașteptat în condițiile în care se cunoaște deja că relația dintre cele două este destul de rece. Vedeți mesajul integral pe sport.ro. Ne-a surprins pe toți mesajul Soranei, pentru că de multe ori de fapt a fost sesizată această răceală dintre ele. Nici la Fed Cup nu participau împreună de foarte multe ori. Când vine mesajul acesta al Soranei, parcă a lăsat orice deoparte pentru a o susține pe Simona. Cred că este o perioadă în care Simona va primi enorm de multă dragoste, atașament, iubire din partea tuturor românilor, ceea ce este normal. Și o să fie, cred că, un șir foarte mare, pentru că este campioana noastră. Exact ce, iarăși, cât au fost 500 și ceva de... Da, au fost. Da, când fac și peste 500 de analize, teste și ești identificată, nu știu, la 578, poate fi o greșeală, din nou, asta nu schimbă cu nimic. Dacă ești corect, dacă suntem corecți. Da? Deci Simona este în continuare o mare campioană. Este normal să o iubim, să fim alături de ea, să o susținem în astfel de momente. Și da, este un moment greu, este un moment de criză, dar trebuie să spunem, nu s-a întâmplat nimic extrem de grav. Adică, din nou, mie personal, ok, face parte din sport, face parte din viața, poate din momentul ăsta poate să facă și un film, dar realitatea este că este campiona noastră. Adică până la 30 de ani a câștigat pentru noi enorm de multe trofee, ne-a dăruit enorm de multe lucruri și trebuie să o apreciem. Trebuie acum să fim, pentru că asta înseamnă să fii lângă cineva atunci când, repet, nici măcar nu știu dacă a greșit ea sau stafful ei la ora asta, și un astfel de mesaj este normal, este de binevenit și trebuie să fie în ce mai multe, pentru că Simona este într-un moment greu. Doar dacă ne gândim, și cred că aici trebuie să facă pace cu ea cumva, vine după un divorț, a avut acea operație, vine după o serie de accidentări, adică... A fost o toamnă foarte grea pentru Simona. Foarte grea pentru ea. Și cred că are nevoie de astfel de mesaje și de dragostea românilor. Din nou, este campioana noastră. E clar că e un eveniment extrem de important și de greu pentru Simona Halep, dacă Sorana Cârstea Nu, cred a zis acest mesaj. Și trebuie să apreciem gestul Soranei, pentru că era un moment în care chiar avea mare nevoie Simona de așa ceva și din partea tuturor, indiferent ce divergențe au avut în trecut sau că nu s-au înțeles foarte bine sau că, nu știu, nu au fost pe aceeași lungime de undă, dar uite că vin astfel de mesaje și ne bucurăm și sperăm cât mai mult să o facă în viitor apropiat. Ana, e clar că ne-a surprins acest mesaj. Cu ce ne-ai mai surprins tu de pe site-ul sport.ro? Gata cu tenisul, să ne întoarcem puțin și la fotbal, că e păcat să nu vorbim și despre fotbal. Luni a avut loc decernarea balonului de aur, cel mai așteptat trofeu individual. Ei bine, a fost Karim Benzema și restul lumii. Nu cred că avea nimeni vreun dubiu că avea să-l câștige Benzema. Au fost publicate și voturile. A fost câștigător detașat Karim Benzema. 549 de voturi a primit atacantul francez pentru sezonul excepțional pe care l-a avut alături de Real Madrid. Următorul clasat a fost Sadio Mane, care a primit 193 de voturi, deci a fost o diferență extrem de mare. Din ce scrie presa internațională, este a doua cea mai mare diferență de la balonul de aur existentă vreodată. A urmat podiumul, a fost completat de jucătorul lui Manchester City, Kevin De Bruyne, 175 de voturi. Dar ce a fost și mai interesant și ce a atras atenția a fost faptul că câștigătorul a 6 baloane de aur, Cristiano Ronaldo, care a prins top 30, nu a avut niciun vot, a avut 0 puncte Cristiano Ronaldo. Vedeți clasamentul complet și punctele primite de jucători la balonul de aur în acest an pe sport.ro. Era
E atât de neașteptat faptul că Benzema a câștigat categoric acest balon de aur după sezonul pe care l-a Nu avut. cred, nu. După sezonul care l-a avut clar, era unul dintre favoriți sau cel mai mare favorit al câștigării balonului de aur. Pentru că rezultatele pe care le-a avut el cu Real Madrid și cu câștigarea Champions League și echipa națională a Franței, clar că prevesteau cumva această câștigare, dar da, că ne surprinde că n-a avut Cristiano Ronaldo, mai mult sau mai puțin nu cred, pentru că până la urmă se încheie o eră a lui Cristiano Ronaldo și a lui Messi în care practic ei nu mai domină acest fotbal și de asta practic acum apar alții, cum e și Benzema, care și el se află spre sfârșitul carierei. Cred că din anii următori vor urma alți fotbaliști care cred că au alte vârste. Doar o rectificare am, Cristiano Ronaldo câștiga 5 astfel de trofee, dar nu ne-a surprins, cred, faptul că Benzema a luat balonul de aur în acest an. Cred că toată lumea se aștepta, așa cum și Lewandowski, după părerea mea, ar fi trebuit să-l primească anul trecut, dar a fost anulat. De ce? N-am înțeles. Cred că este un an în care a fost totul corect. Adică Nimeni nu mai poate să spună. Nimeni nu poate să spună nimic. A fost un jucător decisiv pentru Real Madrid. Vine după și mai are încă în față o carieră destul de... Adică, cred că câțiva ani poate să joace la un nivel foarte ridicat în continuare, cum a făcut-o și anul ăsta. Dar vine în spate cu o carieră uluitoare. Adică Benzema, el este un jucător uriaș și merita. Cel puțin ultimul an, cred că au fost nenumărate meciuri în Champions League unde a fost decisiv pentru Real Madrid. Și pentru publicul larg, cred că a contat enorm de mult. Pentru specialiști, din nou, cred că sunt momente când echipa ta poate să nu joace nimic și ai nevoie de acel jucător și el acolo a punctat enorm de mult în ultimul sezon, în care a decis singur unele meciuri. Ana, îți mulțumesc foarte mult pentru această prezență în studio. Ne vedem și în partea a doua a emisiunii. Înainte de pauză, aș vrea să mai întreb ceva legat de Sports Business Academy. Ce invitați sunt anul acesta? Am spus mai devreme, avem invitați de afară, în principal specialiști care lucrează în La Liga, în City Group, însemnând Manchester City. Discutăm despre un specialist care lucrează pe partea de e-sports inclusiv cu cluburi din Premier League, Everton, Wharton și Sergio Aguero. În plus, vine iarăși agenția care se ocupă de Federația Engleză de Fotbal acolo, are foarte multe proiecte. Și am mai adus, pentru că la un moment dat noi facem o listă așa mai mare și erau prea mulți bărbați și am zis ok, ceea ce îmi trebuie cumva să reglăm lucrurile astea și am venit cu Cristina Pârv, Narcisa Lecușanu, Irina Deleanu. Avem, în fiecare an încercăm să dozăm energiile, să nu avem nici prea multă parte de teorie citit, pentru că la un moment dat îți pierzi focusul și ai nevoie și de parte motivațională și cam asta se întâmplă. N-ai cum să te plictisești la noi, ai de toate, adică înveți din plăcere.